Așadar, Romani, capitolul 12, vom citi versetul 9. Ne plecăm inimile în cuvântul lui Dumnezeu și ascultăm cu atenție. Dragostea să vă fie fără prefăcătorie, fie-vă groază de rău și lipiți-vă tare de bine. Într-o traducere corectă, în limba greacă, spune cam așa: fie-vă groază de răutate și lipiți-vă tare, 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 tare de bunătate. Pentru că eu sunt bunătate. Așa ne-a învățat Domnul Iisus Hristos. De vei parcurge scrisoarea lui Pavel către Efeseni, vei ajunge la capitolul al 2-lea și mai ales la versetul 8. Este atât de dezbătut și atât de bine știut de marea majoritate a creștinilor, pe care eu îi numesc creștini oportuniști. Și aș vrea să remarcați puțin de ce. Creștinismul acesta jonglează oarecum cu adevărurile lui Dumnezeu. Căci prin har ați fost mântuiți prin credință. Și aceasta nu vine de la voi, ci este darul lui Dumnezeu. Nu prin fapte, ca să nu se laude nimeni. Și foarte mulți creștini oportuniști jonglează, așa cum v-am spus, cu aceste adevăruri ale lui Dumnezeu. Aș vrea să vă spun însă că în cuvântul lui Dumnezeu sunt tainele lui și sunt atât de pătrunzătoare și atât de stricte, încât nu le poți lua și interpreta cum vrei tu. Aș vrea să vă atrag atenția că la momentul traducerii acestui text, fratele Dumitru Cornilescu nu a știut cum să traducă cuvântul Haris. Și pentru că nu a vrut să se hazardeze, l-a lăsat așa. Căci prin Haris ați fost mântuiți prin credință. Și aceasta nu vine de la voi, ci este darul lui Dumnezeu. Pe mulți astăzi, dacă îi întrebi ce înseamnă har, se hazardează repede în oportunismul lor să spună: harul este darul lui Dumnezeu. Da, este. Harul este un dar. Dar ce e harul? Ce este acest dar? E ca și cum cineva ar veni să-ți aducă cadou o mașină. Și el îți va spune: frate, pentru că te iubesc, ține de la mine acest Ferrari. Toată lumea știe că Ferrari este o marcă foarte scumpă de mașini. Și când cineva îți dă un astfel de cadou, înseamnă că te iubește bine de tot. E bine, dar tu întrebi ce este Ferrari? Un om neștiutor ar putea să spună: Ferrari este un cadou. Dar dacă te uiți atent, el a fost primit cadou într-adevăr, dar în esența lui ce este acest Ferrari? O mașină. Așadar, pentru că Dumitru Cornilescu nu a știut cum să traducă, nu a vrut să se hazardeze, l-a lăsat așa. Dar totuși, ce înseamnă cuvântul har? Limba română a evoluat între timp și noi am ajuns din limba aceea veche să adăugăm ceea ce noi numim neologisme și să înțelegem mai bine conceptele lui Dumnezeu. Și în limba română, în anii trecuți, a apărut o terminologie, un termen numit mărinimie. O bunătate dusă la extrem. Dacă vei citi în limba greacă și dacă știi limba greacă, vei înțelege că aceasta este o traducere corectă a conceptului har, destul de aproape de adevăr. Și citit într-un sens bun astăzi pentru noi ca să-l înțelegem, haideți să vedem cum ar suna. Căci prin mărinimia lui Dumnezeu ați fost mântuiți, prin credință. Și aceasta nu vine de la voi, ci este darul lui Dumnezeu. Cine este darul lui Dumnezeu? Mărinimia lui, bunătatea lui. Și dacă vei merge în Tit, vei găsi acolo un verset care îți spune așa: la cruce s-a arătat harul lui Dumnezeu. S-a tradus corect de data asta. Bunătatea lui Dumnezeu și dragostea
lui de oameni. Și mergi în 2 Corinteni 5, căci Dumnezeu era în Hristos, împăcând lumea cu sine. Așadar, iubitule, din cine faci parte tu? Din ce echipă faci parte? Creștin, autentic și real sau din oportuniști? Frate, nu cu fapte, că știi, nu e cu lauda acum, eu sunt cu harul. Păi dacă ești cu harul, adică cu bunătatea lui Dumnezeu, înseamnă că și tu trebuie să fii ca El. Cum? Bun. Să-ți manifesti bunătatea, să arăți lumii bunătatea. Și am învățat în seara asta cam cum gândea Pavel. Fie-vă groază! Groază de răutate. Răutatea este opusul bunătății. Și lipiți-vă tare de tot de bunătate. Fiți buni unii cu alții, nu răi. Dar de ce? De ce trebuie să fim și noi așa? Ei bine, aș vrea să știu un lucru. Că atunci când Dumnezeu te-a creat, în Adam, cuvântul lui Dumnezeu spune în Geneza capitolul 2 că El ne-a creat cum? După chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Știți cum scrie acolo? După țelem și damut, adică după forma lui fizică, dar și după caracterul lui. Și Dumnezeu este dragoste, bunătate, mărinimie. Așa l-a făcut pe om, să fie bun, să fie ca El. Dacă vei merge în Galateni, capitolul 5, acolo vei remarca un aspect fundamental pentru noi creștinii de astăzi. De la versetul 22 în jos găsim unele dintre cele mai cunoscute versete din Biblie, pentru că acolo sunt prezentate roadele Duhului Sfânt. Spuneți-mi, vă rog, cine dintre voi vrea să aibă Duhul Sfânt? Mâna sus. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Cine are Duhul Sfânt? Mâna sus. Ok. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Mă bucur să văd atâția posesori ai Duhului Sfânt aici. Înseamnă că am o treabă ușoară în seara asta. Știți că Duhul lui Dumnezeu nu este un obiect, ci că El este parte din Trinitatea lui Dumnezeu. El este Dumnezeu. Și dacă Duhul Sfânt este Dumnezeu, înseamnă că El are atributele lui Dumnezeu. Și dacă voi aveți Duhul Sfânt în voi, înseamnă că purtați cu voi atributele lui Dumnezeu. Adică El produce rod în voi. Remarcați, vă rog, Duhul Sfânt nu se cunoaște în om după darurile pe care le aduce în El. Să știți că Duhul Sfânt vă va aduce daruri și El se va cunoaște după felul în care lucrează prin tine. Și roada Duhului este, Galateni 22, în primul rând, dragostea. Citit în limba greacă, agape. Agape, nu-i dragostea erotică, nu-i dragostea de familie, nu-i dragostea nici măcar de prieteni, este dragostea necondiționată. Chiar și pentru acela care te-a jignit, te-a lovit, chiar și pentru acela care te-a zdrobit sub pantoful lui, tu trebuie să-l iubești. Să te sacrifici pentru el. Să-ți dai până și viața, precum Domnul Iisus Hristos, căci El ne-a iubit și ne-a iubit până la capăt. Și parcurgând toate aceste roade ale Duhului Sfânt, vei vedea cum trebuie să fii tu, posesorul Duhului Sfânt. Ai tu dragoste? Înseamnă că Duhul lucrează în tine. Ai tu bucurie? Știți că de multe ori vii la biserică și vezi numai creștini stând așa. Este oare Duhul Sfânt în ei? Duhul Sfânt în prezența Lui îți aduce bucurie. Cine nu e de acord cu mine să analizeze atent Galateni 22, 5:22. Și nu doar dragostea, bucuria, pacea. Auzi tu creștinul acela al bunătății. Păi tu trebuie să fii plin de pace, nu de neliniște. Îmi aduc aminte de Hanania, Mișael și Azaria, 3 tineri. Îi cunoașteți mai degrabă după numele babiloniene, Șadrac, Meșac și Abednego. Au fost aruncați în cuptor și au primit cu bucurie împăratul Nebucadnețar. Dar chiar dacă ne arunci,
După noi vine Domnul Iisus, vine Dumnezeu și chiar dacă n-ar veni, noi tot nu ne închinăm ție, că avem un legământ cu El, noi îl cunoaștem pe Dumnezeu și când l-am cunoscut pe Dumnezeu, eu nu mă mai despart de El în cuptor cu voi. Și nu s-a atins nici măcar fumul de ei, pentru că ei era Dumnezeu. Ți-aduci tu aminte de Daniel când l-au aruncat în groapa cu lei? De ce nu l-au atins leii? Deși erau înfierbântați și înfometați. Pentru că în el era Dumnezeu. Când în tine-i Dumnezeu, iubitule, se vede, se simte, mireasma dumnezeirii se răspândește. Și Dumnezeu e bunătate. Fii și tu la fel. Ai fost creat în imaginea perfectă a lui Dumnezeu. Aș vrea să spun o întrebare. Credeți voi că există diferență între pământul din Londra și pământul din România? Dacă iau de aici o palmă de pământ în buzunar și mă duc în România și iau și de acolo o palmă de pământ și le pun unul lângă altul, credeți că există vreo diferență? Pământul e pământ peste tot. Praful e praf și pleava e pleavă, așa e? Ce-i dă ăstuia atâta valoare? Că pentru fiecare metru pătrat trebuie să vinzi o jumătate de Românie. Ce-l face atât de valoros? Vreți să vă spun ce? Ceea ce este aici prezent, adică poporul britanic care a investit în acest pământ. Ani întregi de sacrificii. Știi ce te face valoros în această lume? Știi ce te face diferit de toți ceilalți care se pierd astăzi? Ceea ce este în tine, Duhul lui Dumnezeu, Harul lui Dumnezeu, adică mărinimia Lui, bunătatea Lui, dar lasă-o să se vadă, lasă-o să se rupă, lasă-i pe ceilalți să vadă în tine frumusețea Lui Dumnezeu și mărinimia Lui. Interesant că dacă vei merge în capitolul 33 din Exodul, acolo Moise se întâlnise cu Dumnezeu și îl văzuse pe Dumnezeu într-un rug aprins, într-un mărăcine mare aprins, care nu se mistuia. Și a făcut un legământ cu el, cu Dumnezeu. Și la un moment dat Dumnezeu i-a zis, uite, adu-mi pe poporul acesta din Egipt. Dar să știi că dacă voi mă veți urma, eu am să fiu Dumnezeul vostru și nimic nu se va atinge de voi. Dar dacă nu mă veți urma, eu am să vă șterg de pe fața pământului, am să vă distrug. Și la un moment dat, când Moise era sus pe munte ca să ia legile lui Dumnezeu, Dumnezeu a zis, Moise, du-te jos că poporul s-a stricat. Du-te la ei repede, de grabă. Am să-i nimicesc, Moise. O, Doamne, Tu ai zis că ai să-i nimicești. Dar te rog. Și Moise a început o negociere cu Dumnezeu acolo. Și după ce Moise negociază cu Dumnezeu, Dumnezeu zice, ok, fac ca tine. Acum încercați să înțelegeți, vă rog, ce a trecut prin mintea lui Moise. Da, eu am venit din Egipt unde avea mulți Dumnezei. Și Dumnezeii ăștia erau reprezentați în lume de preoți, de faraon și de mai mari lui. Și ei își schimbau părerile după cum bătea vântul. Și tu ești la fel? N-ai zis tu că îi distrugi? Acum de ce i-ai iertat? Te-ai jurat pe tine însuți că îi distrugi. Mă gândesc și eu. Dar Moise n-a răstit lucrurile acestea, ci a rămas minunat în mintea lui. Și a zis, Doamne, în Exodul 33, versetul 18, Doamne, vreau să te văd. Vreau să văd cine ești. Să văd ce te diferențiază pe tine de toți Dumnezeii din această lume, de toți Dumnezeii mari și fioroși ai Egiptului. Arată-mi slava Ta, Doamne. Și dacă te vei uita, în versetul 19, acolo spune, Domnul a răspuns, Moise, voi face să treacă dinaintea ta toată frumusețea mea și voi chema numele Domnului înaintea ta. Căci eu mă îndur de cine vreau să mă îndur și am milă de cine vreau să am milă. Asta l-a bulversat pe Moise. Dacă vei citi în limba ebraică, și pentru că nu sunt mulți vorbitori de ebraică aici, vă ajut cu traducerea, acest concept, frumusețea acolo este tov sau tob.
El înseamnă două lucruri: bunătate și frumusețe. Moise, voi face să treacă pe dinaintea ta toată bunătatea mea, tot ceea ce mă face mai frumos și mai deosebit în acest univers. Toată. Și când ajungi în capitolul 34, vei vedea ce a arătat Dumnezeu lui Moise. El a strigat când a trecut pe dinaintea lui: Domnul Dumnezeu este un Dumnezeu plin de îndurare și milostiv, încet la mânie și plin de bunătate și credincioșie. El își ține dragostea până în mii de neamuri de oameni și iartă fără de legea. Conceptul ebraic aici, iartă, este de fapt poartă fără de legea. O iartă purtând-o el. Înțelegeți voi de ce nu i-a distrus? Acum a făcut sens în mintea lui Moise. Doamne, înțeleg de ce Tu ești deosebit de ceilalți. Căci puteai să-i distrugi. Și ca să nu-ți iei vorba înapoi, Doamne, singurul mod prin care ai fi putut să-ți încalci jurământul Tău era să porți Tu păcatul lor, să mori Tu pe cruce pentru ei. Iubitule, asta e bunătatea lui Dumnezeu. Să se sacrifice pe sine însuși pentru cei păcătoși. Cum ești tu, acela creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu? Ești tu un suflet bun? Ești tu un suflet al bunătății? Sau te-ai lăsat copleșit și tu de răutate? Dragostea voastră, agapele vostru să fie fără prefăcătorie. Nu te uita la fața omului. Ăsta e țigan. Eu nu mă însoțesc cu țigani. În momentul ăla ai pângărit bunătatea lui Dumnezeu. Ăsta e negru. Nu-mi plac negri. Dacă spui asta, l-ai necinstit pe Dumnezeu care e în tine. Căci El nu s-a uitat nici la forma, nici la culoarea ta, ci s-a uitat la tine ca la prințul și prințesa Lui, cu mărinimie și cu bunătate. Dragostea voastră să fie reală, fie-vă groază de răutate și lipiți-vă tare, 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 tare de bunătate. Așa ne vrea Dumnezeu. Îndrăznește să crezi, prieten bun. Și tu poți face diferența în această lume. La serviciu, la școală, acasă, pe stradă, în grădină. Răspândește bunătate, răspândește adevăr. La aceasta ai fost chemat. Căci cuvântul lui Dumnezeu spune, și este o palmă morală dată acelora care sunt oportuniști pe calea lui Dumnezeu. Citit atent acolo în Efeseni, căci prin bunătatea lui Dumnezeu ați fost mântuiți, prin credință, și aceasta nu vine de la voi, ci este darul lui Dumnezeu. Darul lui Dumnezeu, nu prin fapte, nu prin faptele legii, frate și soră, pentru că dacă citești un verset mai jos, lucrurile sclare, ci Dumnezeu, acolo vezi, fii atent, următorul verset, căci noi suntem lucrarea Lui și am fost zidiți în Hristos Iisus pentru toate faptele bune pe care le-a pregătit Dumnezeu numai dinainte ca să umblăm în ele. Corect tradus, pentru fapte ale bunătății. Umblă în ele. Fii ca El, căci de vei fi ca El, ca Dumnezeu, vei ajunge mare. Cum poți să pui asta în practică? Roman 12, cu 10. Iubiți-vă unii pe alții cu o dragoste frățească. Nu doar după oportunism, ci iubește-L ca pe fratele tău. În cinste, fiecare să dea întâietate unul altuia. În sârguință să fiți fără preget, să fiți plini de râvnă cu Duhul, să slujiți Domnului. Bucurați-vă în nădejde, fiți răbdători în necaz,
stăruiți în rugăciune. A dat necazul peste tine? Dumnezeu vrea să te vadă mai bun, să te crească și pe tine. Și ce dacă te dă afară din casă? Și ce dacă ți-ai pierdut slujba? Crezi tu că nu-i pasă lui Dumnezeu? Crezi tu că nu-L doare pe Dumnezeu? Crezi tu că nu este scris totul înaintea Lui? E Tatăl tău. Ai doar încredere în El și vei vedea că pas cu pas îți va aduce lumină. Ajută-i pe sfinți când sunt în nevoie. Fiți primitori de oaspeți. Când ai primit ultima dată un om în casa ta? Când ai îmbrățișat ultima dată pe cineva? Aceasta e bunătatea, dragii mei. Binecuvântați pe cei ce vă prigonesc, binecuvântați și nu blestemați. Bucurați-vă cu cei ce se bucură și plângeți cu cei ce plâng. Asta e bunătatea lui Dumnezeu. Fii ca El. Aveți același simțăminte unii față de alții și nu umblați după lucrurile înalte, ci rămâneți la cele smerite. Nu vă socotiți, iubiților, singuri înțelepți. Umblați după lucrurile mici și Dumnezeu vă va înălța la vremea potrivită. Nu întoarceți rău pentru rău. Urmăriți ce este bine înaintea tuturor oamenilor, chiar și celor ce vă dau o palmă. Prea iubiților, nu vă răzbunați voi, ci lăsați să se răzbune mânia lui Dumnezeu, căci este scris: răzbunarea este a mea. Dimpotrivă voi, dacă e cuiva foame, dă-i să mănânce, mai ales vrăjmașului tău. Dacă este sete, dă-i să bea vrăjmașului tău. Căci dacă vei face astfel, vei grămădi cărbuni aprinși pe capul lui. Nu te lăsa biruit de răutate, ci biruiește răutatea cu bunătate. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Iubiții mei, mai e puțin și vine Domnul să ne ia acasă. Fii bun ca El. Îndrăznește să crezi că ce în tine este Duhul Lui. Îndrăznește să crezi pentru că tu nu mai ești o pleavă suflată de vânt în această lume. Ai valoare în ochii lui Dumnezeu. Ești mare în ochii Lui. Ești copilul Lui, prințul și prințesa Dumnezeirii. Fii ca El. Impuneți să fii ca Dumnezeu și lumea, prin exemplul tău, va întoarce ochii și va vedea. Te-ai întrebat probabil de ce creștinismul de astăzi nu mai are efect. De ce ne batem toți cu pumnul în piept? Sunt 36 de biserici în Londra și Londra se scufundă. Ne-am umplut bisericile de pocăiți și nu mai vrem să chemăm de afară. Am închis ușile. Nu asta-i bunătate. Bunătatea este să arăți lumii cât de frumos e Dumnezeu. Moise, voi face să treacă pe dinaintea ta toată frumusețea și bunătatea mea. Dumnezeu e bunătate, Dumnezeu este frumos. De vrei și tu să fii frumos sau frumoasă în această lume, umple-te de bunătate, căci cu creionul rujul sau cu pensula poți ascunde ușor în fața oamenilor, dar caracterul tău nu se va schimba. Schimbă-te din interior. Lasă-i pe ceilalți să vadă pe Dumnezeu în tine. Îndrăznește să crezi. Se poate. Amin.